Salut, oameni faini! Bine ați venit în Mintea lui Andrei, o emisiune în care fac schițe, ocazional iau ideile voastre, dar de fiecare dată creez ceva ciudat. În episodul de astăzi o să tratez un subiect de care știu sigur că ați auzit, chiar dacă nu voi ați auzit. E vorba despre poze cu... Sunt foarte mulți bărbați, hai să le zicem corect, băieți. Băieți care cred că dacă trimit o poză cu propriul penache unei tipe, o să fie complet impresionată și o să sară în pat cu ei. Personal, mi se pare cel mai ciudat obicei pe care l-a dezvoltat creierul uman, și dovada clară că dacă există extraterestri, nu ne vizitează cu motiv. Și în loc să le tratăm ca ceea ce sunt, acte de hărțuire sexuală, noi suntem ceva de genul, da mă, că așa fac băieții când se bat. Tocmai de-aia mi-am imaginat o schiță care să parodieze acest gen de comportament, pentru că trebuie să ne batem joc de oamenii care fac tâmpenii, și tocmai de-aia vă prezint știrile de mâine. Bună seara și bine ați venit la știrile de mâine. Eu sunt gazda dumneavoastră, Lucrețu Pastrănac, și astăzi vom vorbi despre lucruri care nu s-au întâmplat încă. Începem jurnalul cu un accident care a fost aproape fatal pentru un tânăr din liceu. Un alt tip i-a trimis din greșeală o poză cu penisul. Iată ce spune victima. Deci am deschis telefonul și mă bucuram și eu că am primit un mesaj, că am crezut că am prieteni. Și am intrat pe Instagram și m-am uitat și am văzut acolo dita-i poză cu chestia aia că mi-a venit să vomit instantaneu. Poliția a găsit în timp record agresorul, l-a amendat, i-a deschis dosar penal pentru hărțuire sexuală și l-au și bătut de la băgat în spital. Avem acum un interviu cu ofițerul de poliție. Deci așa ceva nu se face. Dacă trimitea poza unei doamne sau unei domnișoare, scăpa poate cu avertizare. Dar cum să trimiți o poză de genul unui tip? Mai ales că știm cu toții cât de homofob e România. Avem de asemenea și un interviu cu agresorul. Recunosc, m-a găsit poliția, mi-au spart capul cu o lovitură de picior, apoi m-au lovit și aici. Cred că merit să fiu spitalizat. Adică știu că nu e ok să trimiți o poză cu penisul unui alt tip. Da, am greșit. Am înțeles că voiați să-i trimiteți poza unei tipe? Da, asta e greșeala mea. Nu făcea nimeni nimic dacă îi dădeam poza unei tipe. Ne cerem scuze telespectatorilor dacă sunt tulburați emoțional de această problemă, dar trebuie să dezbatem acest fenomen. Tocmai de aceea l-am chemat în platou pe expertul nostru, domnul Ion Baros Gros. Bună ziua! El ne va spune mai multe despre acest obicei. Domnule Baros Gros, mulțumim că ați venit. Ne puteți spune de ce a acționat astfel agresorul? Pe parcursul istoriei, bărbații au încercat să impresioneze femeile cum știu ei mai bine. În antichitate, bărbații luptau pentru a demonstra că sunt puternici. În perioada renascentistă, bărbații făceau artă pentru a demonstra că sunt inteligenți. Însă, în perioada modernă, astăzi cu alte cuvinte, bărbații care nu sunt nici puternici și nici inteligenți apelează la o poză pentru a transmite mai multe, pentru că aparent face 1000 de cuvinte. Și dacă nu au resurse, cum ar fi bani, avere sau alte chestii, ei trimit o poză cu ce au. Deci bărbații care trimit o poză cu penisul sunt săraci? Din păcate da. Cel puțin săraci, material, dacă nu și intelectual. Adică? Credeți că un bărbat care are un iaht ar trimit o poză cu așa ceva? Nu, ar trimit o poză cu iahtul, pentru că își permite. Destul de trist, trebuie să recunoaștem. Aveți o concluzie psihologică legată de acest fenomen? Există un diagnostic medical pentru oamenii care fac asta. Termenul științific se numește dobitoc sau imbecil. Imbecil sau dobitoc, înțeleg. Uite, vă dau un exemplu cum se poate folosi acest termen medical într-o propoziție. Andrei a trimis o poză cu crânatul uman Alexandrei, Alexandra nu a cerut poza. Andrei este un dobitoc sau Andrei este un imbecil, termen medical acreditat. Observație, nu mă gândesc la un Andrei anume, pur și simplu este un nume foarte popular în România. Domnule Baros Gros, mai am o întrebare pentru noastră. Știți ce se întâmplă cu victimele acestor agresiuni? Vă referiți la persoanele care primesc o poză cu organul, nu? Din punctul meu de vedere, femeile au un ritual foarte simpatic. În proporție de 99% din cazuri, poza prezintă un organ defect, ușor maltratat, ușor penibil. Așa că persoana care primește poza tinde să o arate și prietenilor ei ca să râdă împreună de persoana care a trimis-o. Și în celălalt caz, cel de 1%? În cazul în care organul arată bine, repet, puțin probabil, o femeie nu o să facă de obicei nimic pentru că nu vrea să fie considerată ușuratică, nu o să reacționeze și nu o să răspundă acestui tip de mesaj. De ce credeți că bărbații consideră ca un Baros Gros, dacă îmi permiteți întrebarea? Majoritatea bărbaților se uită pe telefon la filme porno și de asta cred că o mare, pentru că ei compară ceea ce au în mână cu ceea ce este pe ecran. Și de asemenea, acești bărbați uită că actrițele porno sunt plătite să pară bucuroase când vând un organ, de aia ei consideră că toate femeile se comportă la fel ca aceste actrițe, până la urmă, demne de Oscar. Deci ține doar de porno? Nu, ține de faptul că n-au primit o educație corectă acasă, de faptul că sunt misogini ca persoane, dar trebuie să luăm și în considerare faptul că industria porno deformează percepția corectă despre celălalt sex. În concluzia noastră, pornografia este ceva nociv? Din păcate da, pentru că dacă ne uităm la statistici, observăm că timpul pe care stau românii pe această platformă, pe acest website, este considerabil mai scăzut, mai scurt decât timpul pe care îl petrec alte nații. Asta înseamnă doar că rezistăm mai puțin și că terminăm mai repede. Fascinant! Ce alte statistici mai influențează frustrarea asta? Există foarte mult cultura asta a organului falic în România, mai ales cu foarte multe
înjurături sunt dute în organul meu. Observând statisticile imparțiale, din păcate trebuie să vă anunț că România nu se află pe o poziție favorabilă. Majoritatea bărbaților, dacă ar fi să facem o medie, se află în categoria de oameni puțin dezvoltați. Fiindcă avem probabil printre cei mai scuți bărbați din Europa, este foarte posibil să avem foarte multe frustrări. Pentru încheiere, aveți o recomandare? Recomand bărbaților să mai trimită poze. Pentru că majoritatea femeilor nu vor să vadă o poză nici măcar cât sunt în relație cu acel tip. Și femeilor le recomand să nu mai deschidă poze de la străini. Vă mulțumim pentru sfaturi. Fiindcă este un subiect controversat, am cerut ajutorul și colegilor mei pentru a obține mai multe păreri. Am să-i predau legătura lui Cabral. Bună seara, doamnelor și domnilor! Astăzi am întrebat 100 de români ce părere au despre pozele cu penisul. 61 mi-au răspuns ce cauți la mine în casă, 24 m-au întrebat dacă sunt băiatul ăla cu chipsuri, 10 femei au vrut să vadă dacă e adevărat ce se spune despre negri, da, este. 4 oameni au spus că emisiunea este o copie de la Family Feud și 39 de oameni mi-au spus că nu știu matematică. De aceea vreau să întreb 100 de români cine naiba se uită la emisiunea asta. Mulțumim, Cabral. Rezultatele sunt deci neconcludente. Ați urmărit știrile de mâine. Revenind, da, a fost o schiță mai ciudată, dar este despre un subiect pe care nu l-am înțeles niciodată. Sau cel puțin n-am înțeles niciodată de ce îl fac oamenii. De ce ai vrea ca bărbat să trimiți o poză cu organul tău unei femei? Bă, atunci când am fost o copil, părinții mei mi-au zis ceva de genul: dacă îți faci de tipă, încearcă să o ajuți, încearcă să-i faci viața mai ușoară, încearcă să faci să râdă, dacă vrea, dacă te refuză, n-are rost, fiindcă toți oamenii apreciază o persoană bună. Acum nu zic că singura metodă pe care m-am învățat-o părinții e cea corectă, însă cred că cu toții n-am primit sfatul: bă, trimite la aia poză cu organul, că sigur te place. Dacă ați primit asta de la un părinte, aveți un părinte pe care trebuie să-l trimiteți mai departe în instanță sau să-l raportați poliției. Asta ca sfat. Eu am mentalitatea asta în care trebuie să faci o persoană să râdă. Acum înțeleg că și aia care trimit o poză cu un organ deformat vor să facă o femeie să râdă și poate nu știu altcumva. Deci pe aia iertă. Nu iertăm, stați măcar. Și da, mi-e o mică paranteză despre schiță, statistica aia cu Pornhub, în care rezistăm mai puțin ca alte țări și că avem dimensiunea mai mică decât alte țări, este reală. O să vă pun linkurile în descriere, să le citiți, de drag. Și o să las un mesaj pentru băieții obișnuiți să se satisfacă singuri. Opriți-vă, nu mai faceți chestia asta. În afară de faptul că dacă vă uitați la pornache într-una, o să vă scadă nivelul de testosteron și o să fiți mai relaxați și nu o să aveți tupeu pentru că nu o să aveți suficient testosteron în corp sau abordați o femeie, dacă tot o să vă uitați, o să vi se deformeze percepția și o să credeți că toate femeile din lume sunt acolo numai ca să vă satisfacă pe voi. Și fiindcă foarte multă lume care se uită la porno nu interacționează cu alte femei, familia și colegile nu se pun, atunci își deformează și mai mult percepția și asta poate să fie cel mai nociv și toxic lucru pe care poți să-l faci ca bărbat. Să crezi că toate femeile sunt acolo ca să te satisfacă pe tine. Am cunoscut bărbați de genul, nu-i țin în lista mea de prieteni. Deci schița asta e cumva incomodă, dar prezintă un adevăr. Dar trecem peste. Noroc că n-avem muzică misogină ca țară. Noi să fim sănătoși. Na, dacă ați învățat ceva, felicitări. Dacă nu, până la episodul viitor. Cheers!